Salut prieteni și bun venit alături de noi pe canalul Divergent. Astăzi vă vom prezenta un subiect de actualitate, unul care arde și impune o anumită gândire și atitudine. Acest subiect se numește Vladimir Putin, falsul salvator al omenirii. Text adaptat. Analogiile istorice sunt adesea leneșe și mă încântă când aud analiștii asemănând războiul din Ucraina și răspunsul incert al Occidentului cu cel de-al doilea război mondial și München. Totuși, în timp ce urmăresc efortul militar ezitant al vestului, cu SUA, Marea Britanie, Polonia și statele baltice în frunte, Germania și Franța rămânând în urmă, iar restul Europei undeva la mijloc, aud cel puțin o rimă. Tema care îmi vine în minte este neîncrederea, o neîncredere larg răspândită cu privire la gravitatea amenințării cu care ne confruntăm, ceea ce duce la o conducere instabilă. Rusia era puternică și amenințătoare, China era misterioasă, dar roșu era cu siguranță rău. Nu se putea avea încredere în Japonia și Germania. Marea Britanie era legată de tradiție și era neclintită, toate păstrându-și calmul și siguranța prin care sugerează: continuați, vă rog. După cum vedem, Statele Unite s-au văzut drept campionul mondial al libertății, chiar și în timp ce se luptau să permită descendenților sclavilor săi să voteze. Dar acum, pentru mulți oameni s-a parafat o ordine mondială postbelică, cică de încredere, care a durat zeci de ani, numai că aceasta a fost înlocuită de o incertitudine majoră. A devenit mult mai greu de prezis cum cele mai puternice țări ale lumii își vor urmări interesele economice, cum vor acționa sau vor ignora provocările noastre ca planetă sau vor face față situației celor mai săraci din lume. Alianțele militare par mai puțin de încredere, dar mult mai negociabile. Rusia ar părea slabă din punct de vedere economic astăzi, dar încă pare a fi răuvoitoare după părerea unora. Accentul modern este pe însămânțarea diviziunii în întreaga lume, mai degrabă decât pe construirea unui imperiu, iar hackerii sunt arma preferată mai degrabă decât armele nucleare. Și ca lucrurile să se limpezească, să credem că la orizont și-a făcut apariția un mare lider din Est, un salvator care încearcă din răsputeri să oprească tăvălugul vestic care se revarsă peste Est. După cum vedem, istoria se repetă. Degeaba oamenii repetă aceleași greșeli, punându-și speranțe deșarte în Putin, idolul fals, despre care ei nu știu mai nimic. Iată ce spunea acesta Vladimir Putin în cuvântarea sa de la Davos la Forumul Economic Mondial din 28 ianuarie 2021. În același timp, există anumite probleme care privesc toate statele fără excepție. Un exemplu este cooperarea în studierea și combaterea infecției corona. După cum știți, au apărut mai multe tulpini ale acestui virus periculos. Comunitatea internațională trebuie să creeze condiții pentru cooperare între cercetători și specialiști, pentru a înțelege cum și de ce au loc mutațiile, precum și diferența dintre diferitele tulpini. Bineînțeles că trebuie să coordonăm eforturile întregii lumi, după cum a sugerat secretarul general ONU și după cum am insistat la summitul G20. Este esențial să ne alăturăm și să coordonăm eforturile lumii în combaterea răspândirii virusului și să facem mai accesibile vaccinurile atât de necesare. Trebuie să ajutăm țările care au nevoie de sprijin, inclusiv națiunile africane. Mă refer aici la extinderea testării și vaccinării. Vedem că vaccinarea în masă este accesibilă astăzi, mai ales oamenilor din țările dezvoltate. Între timp, milioane de oameni din lume sunt lipsiți și de speranța acestei protecții. În practică, o asemenea inegalitate ar putea crea o amenințare, deoarece se știe că epidemia nu are granițe. Nu există granițe pentru infecții sau pandemii. De aceea, trebuie să învățăm lecția situației actuale și să sugerăm măsuri menite să ameliorizeze monitorizarea urgenței unor asemenea boli și extinderea unor asemenea cazuri în lume. Un alt sector care cere coordonare este să menținem și să salvăm clima și natura planetei noastre. Nu voi adăuga nimic nou în acest domeniu. Doar împreună putem obține progrese în rezolvarea unor asemenea probleme critice, precum încălzirea globală, reducerea pădurilor
scăderea biodiversității, înmulțirea deșeurilor, poluarea oceanelor cu plastic și să găsim un echilibru între dezvoltarea economică și protejarea mediului înconjurător pentru actualele și viitoarele generații. Vedem foarte clar cum Putin și-a exprimat susținerea pentru farsa pandemiei, farsa încălzirii globale și vaccinarea în masă. Liderii noștri sunt aleși pentru noi de către cei pe care îi slujesc. Mă refer aici la cartelul bancar central al evreilor sataniști masoni. Misiunea lor este de a impune ordinea mondială, o tiranie comunistă la nivel global de cea mai joasă factură. După cum se vede în declarațiile de mai sus, Putin face parte din scenariu. El joacă rolul nebunului care dărâmă mesele palatinilor ca să distragă atenția mulțimii de la conspirația planetară pe care omenirea o trăiește de câțiva ani. Putin, ca și Trump de altfel, sunt așa zisa opoziție controlată, pentru a crea iluzia că lumea normală încă nu și-a dat duhul și că lupta pentru libertate nu s-a terminat, că lumina e în fața noastră și o putem aprinde dacă mai îndurăm un pic. Nu trebuie să cădem în plasa lor și nici nu trebuie să avem vreo stimă pentru acești indivizi. Avem dovada că Putin nu este un dizident, așa cum îi place să pozeze, ci e parte integrantă din marea resetare mondială. Rusia e fruntașă la digitalizare. Sunt nenumărate filmulețe pe site-urile de socializare în care se arată acest lucru. Știm majoritatea dintre noi că fiecare își prezintă modelul său de globalism, dar în esență este tot pe latura tehnologică și comercială, având ca măsură dictatura. În cele două imperii, dictaturile diferă, dar în esență sunt la fel. Forumul Economic Mondial, cu Schwab în frunte, ne doresc transumani, vezi documentarul de pe canal, și docili, iar Rusia ne vrea după modelul ei. Avem de-a face cu două fețe diferite ale unei monede. Concluzie. Știm cu toții că Forumul Economic Mondial de la Davos a lansat deja proiectul creditului social, digitalizarea și multe altele în ascuns, toate de tip chinezesc, care le va permite urgent resetarea totalitară a omului normal și transformarea lumii într-o dictatură digitală imposibil de evitat pentru cei ce vor să trăiască sau care pretind că trăiesc în noua normalitate. Vor începe în Europa, America de Nord și Australia, după care o vor extinde la nivel planetar. Pandemia ne-a arătat clar cum se vor mișca lucrurile. Mai știm că aproape fiecare catastrofă majoră provocată de om a fost precedată de un exercițiu la scară planetară. Pandemia a fost primul pas din acest mare plan de resetare. A urmat război, încălzirea globală, s-a început digitalizarea. În desfășurare sunt cutremure de pământ, fenomene ozene, blue beam și o invazie extraterestră și, de ce nu, căderea unui meteorit din cer. Firește că putem să ne întrebăm, va fi acesta următorul pas de care au nevoie globaliștii pentru a le reuși marea resetare? Majoritatea conspiraționiștilor cred că în spatele acestei resetări sunt familiile Rothschild, Rockefeller, Morgan, DuPont, Lee, etc., care conduc lumea de mii de ani. Fals. Pentru cine nu știe, aceștia sunt și ei conduși la rândul lor, fiind doar simpli pioni pe o tablă de șah ale unor entități extraterestre. Da, ați auzit bine. Cei care controlează planeta și dau ordine bogaților, serviciilor și politicienilor sunt rase extraterestre. Aceștia sunt din acest univers unde trăim și noi sau din alte planuri pe care mulți dintre noi îi numim în multe feluri. Aceste evenimente pe care le trăim toți au loc pentru că acești extraterestri, demonii, arhonii, îngerii, arhanghelii, etc., sau cum vreți voi să-i numiți, conduc totul și doresc să declanșeze un nou reset, totul pentru că oamenii se trezesc și nu vor să piardă sufletele acestora, suflete cu care ei se hrănesc și chiar procrează, după cum bine spune scriitorul Tony Victor Moldovan în cartea sa Programul Terra în Egiptul Antic. Dragii mei, atât pentru astăzi.
Ne vom auzi data viitoare cu un nou material, la fel de interesant. Dacă v-a plăcut ceea ce vedeți, ce auziți, dați un like și un share, vă rog, să afle toată lumea. Și abonați-vă la canalul nostru. Vă mulțumim!